Cetățenii din Giurgiu se plâng că sunt foarte multe gropi pe străzi, că sunt peticite străzile. De ce sunt străzile în felul acesta și ce fac? Am finalizat un proiect european de 57 de milioane de euro privind schimbarea canalizării și aducțiunii cu apă în oraș. Un proiect foarte amplu, toate străzile au fost deranjate, să spun un cuvânt mai plăcut, adică au fost tăiate, săpate, s-au înlocuit toate țevile, lucrările de reparație și de reabilitare nu au fost conforme. Avem mari probleme cu firmele respective, dar pot să spun că suntem singurul oraș din țară în care am implementat 100% acest proiect. Nu se pot lăuda nimeni, nu se poate lăuda pe proiect european. Pe 2007-2013 suntem pe primul loc la accesare și la implementare. Dar acest heirup, această muncă de a face proiectul și de a-l duce la bun sfârșit, a avut și partea negativă, vă spuneam, s-a lăsat din partea factorilor de răspundere de la APA Service, de la operatorul regional, pe planul 2 s-a lăsat, eu știu, reabilitarea conformă. Și am avut mari probleme. Am avut, eu știu, contrări puternice pe acest domeniu, am refuzat să mai semnăm procese verbale chiar cu acea anexă care spune că se angajează ca într-un termen de să le repare. Am zis nu, nu veți prelua banii europeni până nu faceți străzile ca lumea. Încercăm să facem un alt proiect european după 2014 ca să reabilităm aceste străzi. O stradă cârpită și răscârpită este greu, mai ales că a fost un proiect de o amploare foarte mare și o dificultate mare. Am avut lucrări și la 7 metri. Vă dați seama că acel teren n-a putut fi tasat la 7 metri. Deci ne așteptăm să fie prăbușiri de maluri, să fie prăbușiri de zone de reparare unde au fost reparate. Au fost ploile în această perioadă, au creat infiltrații și automat. Și lucrările care nu au fost conforme acum se văd. E o problemă și cred eu că vor mai avea răbdare locuitorii orașului să putem implementa încă un proiect și să reparăm aceste străzi. Câți bani ați avea nevoie pentru să reparați aceste străzi? Nu știu, sunt proiecte, nu avem un proiect acum, un studiu de fezabilitate pentru toate străzile. Ținând cont de faptul că sunt 140 de kilometri de stradă, iar un kilometru costă, eu știu, 250-300 de mii de euro, faceți dumneavoastră o socoteală să vedeți că sunt bani foarte mulți. Încercăm să reabilităm în primul rând străzile care au avut mult de suferit, încercăm să refacem și să reparăm acolo unde sunt străzile foarte circulate, încercăm să asfaltăm străzile de pământ în oraș, încercăm să asfaltăm străzile de piatră. Încă ne putem lăuda cu ghilimele de rigoare cu cei 20 de kilometri de străzi de piatră și 10 kilometri de pământ. Încă mai avem în oraș. 25% din iarăși locuitorii din oraș și cei care tranzitează zona se plâng foarte tare de felul cum arată porțiunea de intrare în țară, de la vamă. Arată foarte rău, neîngrijită. Cui aparține zona respectivă și ce intenționează să facă? Zona respectivă a aparținut Ministerului de Finanțe. În urmă cu 2 ani s-a cedat Ministerului Transportului sau Companiei Naționale de Drumuri și Autostrăzi. Aceștia s-au trezit cu o zonă care nu aveau nevoie. Bineînțeles că au alt buget, altă formă de a cheltui banii. S-au trezit că trebuie să repare, s-au trezit că trebuie să, eu știu, să înfrumusețeze acea zonă, să investească în acea zonă, nu numai în partea de drum unde erau obișnuiți, ci în partea de, eu știu, de amenajare peisagistică. Drept urmare, în urmă cu câteva luni, le-am făcut o propunere să preluăm în administrare, deci municipalitatea să preia în administrare această zonă de intrare în țară. Avem proiectul de amenajare peisagistică și de înfrumusețare a zonei. Eu zic că dacă vom primi în timp util în aceste luni, fiindcă proiectul este de câteva luni în dezbatere, sper că lucrurile vor fi urgentate și vom primi în administrare acest spațiu ca să putem să ne ocupăm, să-l întreținem, să-l curățăm, să-l igienizăm și, nu în ultimul rând, să-l înfrumusețăm. Suntem o țară a Uniunii Europene, suntem un oraș
Și este păcat că intri în zonă și nici nu știi că ai intrat în Giurgiu. Nu există niciun semn care să spună că ești în municipiul Giurgiu. Nu este nicio... Parcă așa cum arată, mi-ar fi și rușine să pun un semn că stai în Giurgiu. Spuneți-mi, vă rog, ce faceți cu reabilitarea termică? Câte blocuri au fost reabilitate în Giurgiu și ce, câte veți reabilita în perioada următoare și pe ce bani? Pe proiect cu bani de la buget nu au fost decât vreo 100 și ceva de apartamente în urmă cu câțiva ani. Pe acest proiect european, vreo 3 blocuri, pe acest proiect european, cu finanțare 60% de la bugetul de stat sau de la finanțare europeană și 40% din bugetul local în coparticipare cu cetățenii care, cu proprietarii acelor blocuri, nu am demarat niciun proiect. Nefiind surse financiare de ajuns, am preferat să finalizez lucrările începute, să refac unele investiții și câteva drumuri care erau de strictă necesitate, lăsând pe anul următor accesarea acestor proiecte. Am făcut și o inventariere a lor. Noi avem un lucru care poate ne deosebește de celelalte municipii. Am promovat și am aprobat o hotărâre de Consiliu privind lucrările de reabilitare a blocului efectuate în regie proprie. Și am oferit oamenilor care își reabilitează după un proiect bine stabilit, după o analiză energetică, după un studiu energetic și un audit energetic al acelui bloc, și la sfârșit după un raport, și dacă blocul acela a fost reabilitat conform procedurilor, îl putem scuti între 5 și 10 ani de la plata impozitului pe clădire. Este o facilitate care a fost reglementată în codul fiscal, foarte puțin a fost uzitată. Noi am vrut să venim în întâmpinarea celor care oricum își făceau reabilitarea în regie proprie, dar am zis să o facă unitar și să nu ne trezim cu blocurile vopsite în toate culorile. Și fiecare să-și facă după un proiect, acel proiect este pus la dispoziție de către primărie, asociațiile cer autorizațiile de construcție pentru acele blocuri, toate cheltuielile, vă spuneam, sunt suportate de primărie, inclusiv auditul energetic și raportul la sfârșit, tocmai ca să-i facem, ne costă mai puțin făcând oamenii în regie proprie, costul nostru este foarte mic pe baza acestui audit, dar împreună încercăm să rezolvăm o problemă, fiindcă una peste alta avem o economie în altă parte la bugetul primăriei. Avem o economie la încălzire, unde primăria suportă 20% din preț ca subvenție. Deci, dacă omul își face reabilitarea, consumă mai puțin energie termică și primește și de la primărie mai puțin bani pe reabilitare, una peste alta, eu zic că toată lumea este mulțumită, este în câștig și, până la urmă, fiecare are de câștigat. Următoarea întrebare este fix despre energia termică. Spuneți-mi, vă rog, dacă regia de termoficare este la primărie sau nu, cât este subvenția pe care dați în fiecare an și cât bani dați la buget și care este diferența dintre prețul real al gigacaloriei și prețul suportat de populație? Deci subvenția, diferența între prețul real și prețul suportat de populație este exact acea subvenție. De anul trecut, subvenția am acordat-o anul trecut de 20% pentru toți cetățenii orașului. Am mai avut un avantaj, anul trecut s-a finalizat o investiție în realizarea unei a 4 motoare în cogenerare pe gaz natural, care produc și energie electrică și termică și statul subvenționează această activitate, deci prețul produs de această investiție a fost, pe gigacalorie, a fost mult mai mic. Și intrând în acel coș de calcul al prețului, a rezultat un preț nu cu foarte mult, cu 10 lei pe gigacalorie, dar contează orice leu, fiindcă am fost singurul municipiu, reședință de județ, care nu a mărit prețul anul trecut. Ba l-am scăzut cu 10 lei pe gigacalorie, a mai revenit și cu încă 10% subvenție suplimentară, deci cetățenii au plătit cu aproape 50 de lei mai puțin pe gigacalorie. Avem un plan... Cât este gigacaloria? Gigacaloria era 350, s-a redus la 340, iar populația plătește 272. Și pe total, în bugetul pe anul trecut, cât ați prevăzut pentru subvenție? Pentru subvenție a fost peste 30 de miliarde. Anul acesta vrem... Lei vechi. Anul 3 milioane de lei. Anul acesta vrem să implementăm un alt model. Există o prevedere în legea încălzirii unitare sau ceva de genul acesta, care spune că administrațiile locale pot acorda ajutoare de încălzire.
diferențiat în funcție de veniturile pe membru de familie. Să dau de la stat ajutoare de încălzire, dar noi putem merge până la 90% ca un exemplu unei familii care are un venit sub 135 de lei pe membru de familie. Deci dacă demonstrează că are un venit sub 135, primește 90% din energie subvenționată de primărie. Un ajutor de încălzire. Nu vom da alți bani, că toată lumea o să spună, bun, dar de unde tot dai? Dai de unde dai acești bani? Nu vom da acești bani, dar vom merge pe un sistem echitabil. Nu vom da 20% la toți locuitorii, și celui care are bani, și celui care are Mercedes, și celui care săracul n-are cu ce să încălzească și atunci renunță la căldură sau nu-și plătește și lasă un întreg bloc, că dacă 5 într-un bloc, într-o scară, nu plătesc energia și au datorii, li se oprește energia pe toată scara. Și ceilalți suferă din cauza acelor persoane. Ori noi trebuie să ne ducem pe acele persoane vulnerabile, pe acele persoane care, din N vari motive, nu au surse financiare să susțină căldura. Și trebuie să-i ajutăm din două considerente. Unul umanitar, dar și celălalt de solidaritate, că dacă aceste oameni, aceste persoane nu-și plătesc, creează datorii și automat și cei după